pe Ronaldinho în persoană. Ronaldinho. Păi lasă-mă acest băiat. Aici. Cheme după noi. Uite, mă! Ronaldo e mic, Ronaldinho. Pleacă, mă, pula mea cu steaua asta. Se filmează, da? Se filmează. A câta dublă? Scena 3, dubla a 4. Foarte șenche. Dacă mă pățesc așa, timp 5.000 de duble numai cu... Da, cu mingea asta de basket. Cu mingea asta de basket e puțin 200. O puțin 50 de aici. Începem? Începem? Hai. Hai, mă, odată. Te stăm drept sau doar drept? Doar drept. A, fă dracu, stă vizionatorii degeaba. Fă pe așa. Nu pot fi niciodată. Bă, cum te crezi așa, fă-i. Hai, mă, vedem eu, uite cum mă băteai, să lăsam să mă fac. Acum îl vedem pe Ronaldinho driblând. Wow! Wow! Oh! Hai. Wow! Mamă! Umilință! Oi, Macedane mai craci, mă! Uite, dacă nu mai vedeai. Frumos! Mamă, chiar aici că m-am obosit. Lasă-l lui! Bă, că am ajuns, bă, steaua ca cine mă faci? Ia ce ne filmează! Hai! Oh! 2 secunde, s-au obosit. O, drăgân! Hai, foarte sus, Dă-i! Să fac și... chiar al de mic copilul, Ronaldinho, zici. Ziceam că Ronaldinho mi-a ajuns să știu, bă, mama aia când vreau să fac de gata? Bă! Hai să o menținem acum. Acesta este jocul de tehnică, da? De jocul minții. Jocul minții este. Hai, Ronaldinho. Oh! Mai ce-o fi la jos? Da, așa că nu este foarte... Unde era ți-se, mă? Dă-o mingea la mine. Nu este aici. Mamă, băi, primi, te-am zis, dar ori dă-i mă putere în ea, dă-i Putere. Dă-i mânc, tare mânc. Extraordinar mânc. Mare patru! Cel mai pregătit om. Oh! Ce schemă la... Tare, lu. Tare! Oprește-mă că-ți bag pula în gât. Dă-o dreptul, oprește-mă!